Hola! Hola! Am ajuns în Tarragona. Yay! Nu chiar în Tarragona, într-un sătuc lângă Tarragona. Și ne-am cazat și aici avem cina și mâine micul dejun. O să vă arătăm rapid camera și avem o priveliște foarte frumoasă. Cu... Deci intrăm. Ce asta este baia? Asta e camera pe care deja am devastat-o. Un televizor foarte micuț. Aici, asta este view-ul nostru. Acolo la terasă o să mâncăm noi. Este un hotel destul de nou. Frumos, chiar foarte frumos. Acum vom merge să mâncăm și nu mai luăm cu noi asta. O să vedeți pe Insta Story ce mâncăm. Punem la încărcat mobilitatea astea și ne vedem dimineața. Am ajuns în Tarragona! Bună dimineața! Am mâncat acolo, ne-am decazat și am venit direct aici, în Tarragona. Și aici, nu știu dacă e bine sau rău, dar e sărbătoare azi. Și de absolut totul închis. Dar e destul de liniște. Nu știu, e ceasul 11 fix. Nu ne-am cazat încă la hotel, pentru că la 12 trebuie să ne cazăm. Și am parcat undeva și am zis să vedem și noi ce se întâmplă pe aici. Am ajuns la un teatru romanic. Un teatru romanic. Tarragona e plină de istorie. Hai să vă arătăm teatru, numai că e în Paragen, nu știu ce s-a întâmplat. Ceva îl reconstruiește, ceva îi face. Nu știu, nu-mi dau seama așa bine. Ajungem în fața lui acum, să vedem ce se întâmplă. Uite, așa era. Ți-am zis, de asta au și pus toate astea. Da, 2000 de ani, ce vrei? Cândva a fost aici un teatru, acum nu se mai cunoaște decât câțiva pilari din ăștia mari de piatră și niște găuri. Rest nimic. Cred că vrea să-l reconstruiască acum, văd că au pus niște schelete de fier, așa o stoarnă, beton, chestii. Veni că aici avem și porte mai în jos. O să mergem încet. Interesant, fost șmecheri romani ăștia. În epoca lui Augustus. Bau! Wow! Ajungem lângă amfiteatru, aproape este aici un zid mare, o cetate, o fostă cetate. Da, cartierele pe aici e exact ca în România. Mai exact ca... Îs nu e exact. Este exact ca în România. Surâte. Iax. Cred că mergem rău noi pe aici. Da, portul! Da, din port, de gară. Deci o să înconjurăm o grămadă. Nici pasarela fain au făcut. Este calea ferată. Hai sus, că aici Nu se trebuie? numește balconul Mediteranei. Aici sus. Unde Asta? sunt toți oamenii, da. Mă uitam acum cu David, că mi se pare foarte cunoscută partea de acolo, cu vechiul zid al orașului. De undeva dintr-o scenă de film sau ceva și ne gândeam că poate au filmat ăștia de la Game of Thrones și pe aici. Mai mult ca sigur. Mie mi se pare foarte cunoscut.
când s-a înființat asta era pentru lupta dintre gladiatori, care mai târziu știți că a fost interzisă. Nu cred că are sens să mergem înăuntru, pentru că uitați coada. Iar noi am intrat în amfiteatru din Merida, care era mult peste. Asta e altceva. E altceva și e superbă priveliștea, se vede marea și asta minunat. A început să plouă. Hai la o terasă. În Tarragona este specific jocul ăsta, să-l numim. Se urcă și cel care e tocmai sus câștigă nu știu ce. Dar uite un pic ce tare. E tradiția asta, nu știu. Da, tradiție. Bună ziua din nou! Ne-am cazat a doua oară în Tarragona. Suntem într-un hotel foarte vechi, într-o piață. Totul este de lemn și foarte, foarte vechi. Aici la intrare avem un dulăpior cu chestii, patul. Aici avem baia garicătă, o să iasă cușa. Aici avem o chestie de asta interesantă dintr-un dulap. O să faci masă. Avem scrumier în hotel, eu n-am mai văzut asta. Cred că pentru a fuma aici, afară, în balcon. Marea Mediteraneană. Acum să mergem să mâncăm, că am o foame de lup. Da, interesant. Doar că e cam micuț patul. Nu e din ăla mare. Aici avem băgatul noastre. Vă arătăm și baia, dar să iasă fetă. Las un pic ca țigară aici. A fum de țigară. Aici. Nu fumează lumea jos, o fuma lumea aici, cu ușile deschise. Și aici avem baia, pam, cadă, geam. Ce mai fain, nu? Până acum. E fain, dar e cam micuț. Da, îți dai seama. Nu? Hai să ieșim să mâncăm. Hai. Dar știți ce? Am prins fix zilele orașului. Și cam aglomerat. Avem mai acondiționat. Hai, eu vreau să mă schimb, că mă enervează fustița și mergem Așa că jos. ne vedem. Ciao. Hai, noroc! Doamne ajută! Am găsit o masă într-un final, numai că nu avem acoperiș. Și începe să burnițez așa. Deocamdată sunt din bine, dar trebuie să termine o doamnă de mâncat și ne bag acolo. Acum mai așteptăm un pic. Eu șampania din partea casei. Ne-am mutat înăuntru. Și alt restaurant. Și în alt restaurant. Eu ne doamnița fumele de noi. De probabil sunt prieteni sau ceva asociați și ne-au adus aici. Picură, oricum s-a mai oprit ploaia, dar au zis că na, să ne bag aici, să ne bage aici. Și noi am venit. Ce?
am mâncat și am plecat în cameră și am dormit. Și acum ne-am trezit și am ieșit din nou la explorat. Bau. Și în stânga noastră se află Circul Roman. Ai ce mai de spus? Da. Acest circ roman este făcut în secolul 1. Și este patrimoniu Mondial. Yay, bravo la mine. Intrăm sau? Nu. Facem ca o mică părticică din teatru. Intrarea în teatru. Ieșirea. O clădire cu adevărat veche, nu? Da, da. Și toată partea asta este veche. De pe timpul romanilor. Secolul 1, 2. Deci asta este cea mai veche clădire pe care am văzut-o vreodată în viața mea. Deci asta din spatele meu. E cu adevărat veche. Nu știu ce e asta, să vedem acum. Bibliotecă ceva. Cătă ce asta? Ce-a fost asta? O bibliotecă? Da, tocmai muzeu de istorie. A fost o bibliotecă și acum e muzeu de istorie. Wow, ce fain. Așa ar fi fost astăzi aici, dacă nu era închis, dacă nu erau interzise sărbătorile. Festele. Era nebuneală aici jos, unii suntem noi cazați de așa. Bine, oricum e multă lume. Mult. Am ajuns în grădina catedralei. E spectaculoasă. Cea mai frumoasă de până acum. Zici? Și chiar asta este o catedrală cu adevărat veche. Este foarte puțin renovată, foarte puțin.
Bună dimineața! Neața! Ne-am decazat. E foarte cald la ora asta. Unde-i? Și acum căutăm un loc unde să mâncăm micul dejun și apoi să plecăm la drum. E 10 și e o căldură. Azi va fi măcel aici. Hola! Bună! Tarragona, video din Tarragona, abia acum îl încheiem. Atunci am și mâncat micul dejun, am și mers, am și mâncat la amiază, am ajutat prietenii noștri în Castro și deja suntem de vreo 2 zile aici. Și între timp am ajuns în... Collados de la Son. Ason este un râu de aici, destul de important din Cantabria. Și acum am ajuns aici să vedem de unde naște el, de unde iese, izvorăște. Între Burgos și Cantabria. Da, aici suntem. Și e super frumoasă priveliștea. Și eu zic, na, că e drăguț să încheiem aici video din Tarragona. Din Tarragona am ajuns în Cantabria. Asta E vacanța noastră. Da, din vacanța noastră. Noi mai avem încă o săptămână de vacanță. Poate mâine plecăm și noi acasă. Și vedem ce mai facem în vacanța asta, nu? Mai avem o săptămână. Da. Așa că haideți să vedeți și voi peisajul. Și o să începem un alt vlog. Stați aproape. Așa că veniți cu un share, cu un subscribe, cu un like. Ce David iar. Vă mulțumim că ați la noi. Și până data viitoare, numai bine! Kisses! Besitos! Ciao, ciao!